Sunt un om viu. Nimic din ce omenesc nu mi-e străin. Abia am timp să mă mir că exist, dar mă bucur totdeauna că sunt. Nu mă realizez de plin niciodată, pentru că am o idee din ce în ce mai bună despre viață. Mă cutremură diferența dintre mine și firul ierbii, dintre mine și lei, dintre mine și insulele de lumină ale stelelor, dintre mine și numere. Bunăoară între mine și doi, între mine și trei. Am și un defect, un păcat. Iau în serios iarba, iau în serios leii, mișcările aproape perfecte ale cerului. Șoran întâmplătoare la mână mă face să văd prin ea ca printr-un ochian durerile lumii, războaiele. Dintr-o astfel de întâmplare mi s-a tras marea înțelegere, marea înțelegere pe care o am pentru Ulise și bărbatului cu chipuri sus, Dante, Alighieri. Cu greu mi-aș putea imagina un pământ pustiu rotindu-se în jurul soarelui, poate și fiindcă există pe lume astfel de versuri. Îmi place să râd, deși râd rar, având mereu câte o treabă, ori călătorind cu o plută la nesfârșit, pe oceanul oval al fantaziei. E un spectacol de neuitat acela de a ști, de a descoperi harta universului în expansiune, în timp ce îți privești o fotografie din copilărie. E un trup al tău vechi, pe care l-ai rătăcit și nici măcar un anunț dat cu litere groase nu-ți oferă vreo șansă să-l mai regăsești. Îmi desfac papirusul vieții plin de hieroglife și ceea ce pot comunica acum, aici, după descifrarea nevoioasă, dar nu lipsită de satisfacții, e un poem închinat păcii, ce are pe scurt următorul cuprins. Nu vreau, când îmi ridic tâmpla din perne, să se lungească în urma mea pe paturi moartea și în fie ce cuvânt țâșnind spre mine pești putrezi să-mi arunce ca într-un râu oprit. Nici după fiecare pas în golul dinapoi a mea rămas, nu vreau să urce moartea în sus, asemenea unei coloane de mercur, bolți de infern, propind deasupra mie. Dar curcubeul negru al ei, de alge, de-ar bate în tinereța mea s-ar sparge. E o fertilitate nemaipomenită în pământ și în pietre și în schelării, magnetic, timpul, clipită cu clipită, gândurile mi le înalță ca pe niște trupuri vii. E o fertilitate nemaipomenită în pământ și în pietre și în schelării. Umbra de mi-aș ține doar o clipă pironită s-ar și umple de ferici, de pălării. Doar chipul tău prelung, lasă-l așa cum este, răzimat, între două bătăi ale inimii mele, ca între tigru și Eufrat.
Puțin cine se transformă în sclavul obișnuinței, urmând în fiecare zi aceleași traiectorii. Cine nu schimbă existența, cine nu riscă să construiască ceva nou, cine nu vorbește cu oamenii pe care nu-i cunoaște. Moare câte puțin cine își face din televiziune un guru. Moare câte puțin cine evită pasiunea, cine preferă negrul pe alb și punctele pe i, în locul unui vârtej de emoții. Acele emoții care învață ochii să strălucească,
oftatul să surâdă și care eliberează sentimentele inimii. Moare câte puțin și nu pleacă atunci când este nefericit în lucrul său. Cine nu riscă certul pentru incert, pentru a-și îndeplini un vis. Cine nu-și permite, măcar odată în viață, să nu asculte sfaturile responsabile. Moare câte puțin cine nu călătorește, cine nu citește, cine nu ascultă muzică, cine nu caută harul din el însuși. Moare câte puțin cine își distruge dragostea, cine nu se lasă ajutat. Moare câte puțin cine își petrece zilele plângându-și de milă și detestând ploaia când nu mai încetează. Moare câte puțin cine abandonează un proiect înainte de a-l fi început. Cine nu întreabă de frică să nu se facă de râs și cine nu răspunde, chiar dacă cunoaște întrebarea. Evităm moartea câte puțin, amintindu-ne întotdeauna că a fi viu cere un efort mult mai mare decât simplu fapt de a respira. Doar răbdarea cu minte ne va face să cucerim o fericire splendidă. Totul depinde de cum o trăim. Dacă va fi să te înfierbânți, înfierbântă-te la soare. Dacă va fi să înșeli, înșeală-ți stomacul. Dacă va fi să plângi, plânge de bucurie. Dacă va fi să minți, minte în privința vârstei tale. Dacă va fi să furi, fură o sărutare. Dacă va fi să pierzi, pierde-ți frica. Dacă va fi să simți foame, simte foamea de iubire. Dacă va fi să dorești să fii fericit, dorește-ți în fiecare zi, în fiecare zi. Try to say this evening to you, baby. I just want you to know.
numai să faci ceva pentru cineva, ci și să îți pese de cineva, lucru de care orice om are nevoie. Prietenia. Orice om are nevoie. Prietenia.